Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi o să vorbesc în mod special despre permacultură, pentru că au fost câteva persoane de-a lungul timpului care au adus acest subiect în prim plan și am zis să fac și acest videoclip acum, cât încă mai e timp, pentru că pe urmă va începe campania cu semănatul, cu plantatul și nu o să mai am timp să fac astfel de videoclipuri pe temă. Așadar, despre permacultură o să vă spun opinia mea, care nu trebuie să fie neapărat opinia tuturora. Este doar a mea, prin concluziile pe care le-am tras și eu de-a lungul anilor, pentru că permacultură am testat. Am testat nu doar în grădina de legume de aici, de acasă, ci și la plantația de Paulonia, când am experimentat, spre exemplu, cultura roșiilor inimă de bou. Practic am sesizat faptul că în grădină acest soi inimă de bou, autohton românesc, nu mai mergea. Nu mai mergea sub nicio formă, deși am avut rezultate extraordinare în primii ani de când ne-am mutat și până în 2018. Deci de 7 ani de zile am avut rezultate excelente cu acest soi românesc. Din 2018 nu am mai avut rezultate. Și ce am făcut? Pentru că n-am vrut să renunț definitiv la acest soi, am cultivat la plantația de Paulonia câteva fire și am aplicat principiul permaculturii, adică am imitat natura, am plantat, așadar, am făcut așa niște șanțuri în care am pus răsadurile foarte firave, de altfel erau lunguiețe și foarte, foarte subțiri. A fost un test. Sinceră să fiu, nici nu m-am așteptat să am și rezultate, dar am avut și rezultate. Așadar, le-am plantat foarte, foarte, foarte subțiri, alungite, pe lung. Am îngropat tulpini, mare parte din tulpină, pentru că ea s-a transformat în rădăcină și am acoperit cu pământ inițial. Apoi le-am acoperit cu ce am găsit la fața locului, și anume cu buruieni. Am tăiat buruienile și le-am peste pământ, am acoperit cu buruieni verzi, nu erau uscate pentru că nu aveam paie acolo, nu aveam fân. Așadar, am acoperit cu un strat de buruieni, peste care am venit cu cartoane, neavând un strat generos de materie organică, care se pot folosi și cartoane neimprimate dacă nu există frunze, dacă nu există paie, dacă nu există fân. Sau, știu eu, bucăți de scoarță de copac. Așadar, am imitat natura. Am aplicat permacultura la plantația de Paulonia, loc în care nu mai aveam alte culturi de nici un alt sortiment, doar acele roșii. Am avut rezultate uimitoare, dar datorită faptului că în acel an a plouat. Am avut noroc de un an ploios și astfel am avut roșii inimă de bou așa. Eu nu le-am udat niciodată, nu le-am tratat cu nimic, nu le-am stropit foliar cu absolut nimic, deci cum le-am pus acolo, așa le-am lăsat și m-am dus din an în Paște să văd evoluția lor. Am recoltat de acolo inimă de bou, cum recoltam la început aici, în grădina de legume, la începutul, când am venit noi la țară și ne-am mutat. Vreau să spun că funcționează, dar trebuie ținut cont și de alte aspecte, nu doar de avantaje, trebuie ținut cont și de dezavantaje, pentru că în momentul în care noi creăm acel strat de mulci, imitând natura, favorizăm într-adevăr dezvoltarea bacteriilor benefice din microorganismele benefice care fac bine plantelor, solului, dar în același timp creăm condiții ideale pentru a se dezvolta, pentru a ierna
și dăunătorii. Și aici e o mare problemă, pentru că dacă noi creăm acele condiții ideale, vom avea și foarte, foarte mulți dăunători în următorul an și tot așa. Și când mă refer la dăunători, la mine problema cea mai mare și mai mare și mai mare este cu plojnițele. Pentru că plojnițele, pe lângă alți dăunători, iernează sub frunze, sub paie, sub unde găsesc un loc mai călduț. Adică sub mulci. Și aici e marea problemă, că nu putem imita natura, pentru că în natură, în pădure, spre exemplu, nu sunt roșii, nu sunt castraveți, nu sunt... sunt doar copaci și aia e, plojnițele, nicio problemă, că nu fac rău la copaci. Dar la grădina cu legume este o catastrofă. Plojnițele sunt acele insecte împuțite care stau pe legume și pe fructe și pur și simplu sug seva lor și își introduc saliva în legumele noastre și în fructele noastre. O salivă puturoasă, toxică, care este improprie. În momentul în care noi consumăm acel fruct, acea legumă, se simte diferența, împuțiciunea și nu putem să mai consumăm. Și ele sunt bune de aruncat. Aruncat, până acum le-am dat, n-am aruncat nimic, am dat la găini, că am avut găini. Din păcate anul ăsta e primul an în viața noastră când nu avem găini. Dar sperăm să rezolvăm și problema asta cât de curând, să asigurăm condițiile necesare. Apropo de găini, găinile sunt cei mai buni aliați în lupta cu dăunătorii, deci combatere 100% naturală, pentru că dacă, spre exemplu, imităm natura, automat trebuie să avem și găini ca să râcâie prin mulciul ăla, dacă nu ne deranjează, dacă avem straturi și deranjează straturile, aia e, dar ele sunt indispensabile în lupta cu dăunătorii pentru că ele mai elimină din ouă, din larve, din dăunători, mai țin sub control dăunătorii. Dar nu vor rezolva 100% problema, adică în momentul în care avem masă verde, masă organică, cum ar fi mulciul, și dacă este și strat generos, atunci cu siguranță vom avea dăunători acolo, în substratul ăla. Un alt dezavantaj al permaculturii aplicat în grădina cu legume ar fi faptul că nu putem să mai îmbunătățim noi solul, spre exemplu, cu gunoi de grajd, cu ce mai îmbunătățim, cu ce mai pune fiecare. Noi punem și cenușă și, desigur, se poate arunca cenușă pe paiile alea, dar nu e același lucru cum e atunci când încorporăm cenușa în sol. E drept că solul care are un mulci, care este acoperit cu un covor de mulci, este mai afunat. Pentru că dacă noi îndepărtăm mulciul, vom constata că de desubt este solul afunat, avem și râme acolo și râmele sunt foarte bune pentru îmbunătățirea solului, pentru că excrementele care le lasă ele în urmă reprezintă cel mai bun îngrășământ natural pentru plantele noastre. Dar, v-am spus, dragilor, adică trebuie ținut cont foarte, foarte mult și de dezavantaje, nu doar de avantaje. Cum procedăm noi? Noi mergem jumate-jumate, adică aplicăm mulciul în cursul anului, în grădina cu legume, și la sfârșitul anului îl luăm, dacă nu s-a descompus între timp, pentru că mare parte, dacă noi aplicăm mulciul în strat subțire, mare parte se descompune și constituie nutrienți pentru sol și în acest fel îl îmbunătățim. Dar dacă noi aplicăm un strat mai generos de mulci, cum ar fi paie, rumeguș, pentru că se poate folosi și rumegușul în amestec cu paie, și scoarță de copaci și tot așa, buruieni. Dacă ne rămâne nouă toamna un strat generos de mulci în straturi, în sol, noi o să luăm acel mulci și îl punem la compost.
Și astfel, în compost există mai multe șanse ca dăunătorii să fie eliminați tocmai prin temperaturile ridicate care se creează în interiorul compostului. Se mai elimină din larve și din alți dăunători. Pe când, dacă am lăsat la fața locului, în sol, în grădină, acel mulci, este numai bun pentru a ierna toți dăunătorii și, în mod special, plojnițele, pentru că eu cu plojnițele am o mare problemă, pentru că ele stau, când le văd așa pe roșii, și nu doar pe roșii, și pe fructe, când le văd eu așa și mă plimb prin grădină și văd roșia, cum stă plojnița aia așa și suge din roșie, din munca mea, nu știu cum sunteți voi, dar pe mine mai e așa o isterie, un disconfort teribil care nu... E drept că stau și adun mereu plojnițele și le nec în apă cu săpun, în recipiente, le scutur așa cu pensula, cu lingura și le scutur în recipiente și le nec. Dar sunt prea multe și nu fac față. Eu nu mai fac față cu plojnițele și, da, tocmai din această cauză trebuie cumva să nu le favorizăm în condițiile de înmulțire și de iernare. Și, după opinia mea, cel mai bine este ca totul să fie greblat, toamna târziu, greblat, pus la compost și acolo în amestec cu gunoi de grajd, cu alte resturi, acoperit ca să se mențină acolo o anumită umiditate și căldură și în acest fel mai dispar și din dăunători. Nu putem rezolva problema în totalitate, dar măcar o putem ține sub control. Așadar, despre permacultură, ea poate fi aplicată după opinia mea, dar nu în totalitate așa cum este recomandat, pentru că în acest fel asigurăm condiții favorabile de înmulțirea dăunătorilor. Permacultura e bună an de an, a adăugat câte un strat acolo de mulci și, bineînțeles, trebuie ținut cont și de culturile asociate, de vecinătatea plantelor, pentru că tocmai asta presupune și permacultura, ca plantele să fie plantate unele lângă celelalte, ținând cont de nevoile lor și de faptul că dacă o plantă se împacă bine cu altă plantă, atunci ele merg alăturate, dacă nu, atunci să nu le chinuim și să nu le punem unele lângă celelalte. Cel mai bine este să punem cumva un paravan între ele, adică o cultură care să se împace bine și cu o plantă și cu cealaltă plantă. Ca și în viața reală, de altfel. Și plantele, ca și oamenii, sunt plante care se împacă bine și plante care nu se suportă. Cam asta este părerea mea despre permacultură, despre imitarea naturii. În agricultură se poate și nu prea se poate, pentru că în agricultură vorbim despre legume și fructe, iar în natură vorbim despre copaci. Despre pădure și sunt două medii totuși diferite. E bine să urmărim natura, să vedem cum se comportă, să aplicăm ce se poate aplica. Iar la sfârșit să ne vedem de ale noastre, adică să curățăm terenul, să fertilizăm, despre săpat, despre grădina fără sapă. Nu se poate, după părerea mea. Nu se poate, după părerea mea. Pământul trebuie lucrat nu la o adâncime foarte mare, dar la suprafață, ca planta să-și facă rădăcinile. Tot trebuie un pic râcăit pământul la suprafață. Nu putem să plantăm fără să săpăm, după opinia mea. Pământul trebuie fertilizat, trebuie săpat, trebuie greblat, trebuie îmbunătățit și dezinfectat, bineînțeles. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenție. Toate cele bune vă doresc. La revedere!